Acum eu îi înțeleg pe cei doi, edile atât de la Consiliul Județean cât și de la Primăria Municipiului Brăila, în sensul că la momentul în care a fost făcută o propunere cu privire la un post de prefect, au fost invitate de toate formațiunile politice și s-a discutat, cum am discutat. În momentul în care devii prefect, nu mai ești un om politic, da? În acel moment. Probabil există și această supărare din partea celor doi. Poate că și din partea noastră, putea să ne întrebe și pe noi și formațiunea noastră. No, sunteți, faci 5 propuneri sau 6 propuneri și zone. Din 5 propuneri, 6 alegi pe cineva. Pentru că, într-adevăr, așa cum și colegul meu a spus-o, și eu am spus-o de mai multe ori și în conferințe de presă, este un an foarte greu, un an electoral. Și atunci era firesc să găsești pe cineva cu experiență în acest domeniu. Sunt europarlamentarele, sunt alegerile prezidențiale, sunt câteva modificări acum nou venite, că nu mai pot să rămân în secțiile de votare de cei, numai cei care au anumite cursuri. Cursuri care s-au făcut acum 7 ani, 8 ani. Sau experiențe similare. Sau experiențe similare. Păi am rămas stupefiați și noi. Dumneavoastră care n-ați fost într-o secție de votare, nu mai puteți fi într-o secție de votare niciodată. Președinte. Ca președinte. Nu mi se pare corect. Ești unul de la o instituție care a condus o instituție, ești un jurist care ai stat și ai aprofundat legile, păi tu nu poți să fii. Adică sunt niște lucruri. Dar referit să continui să vă răspund la întrebarea dumneavoastră. Firesc ar fi fost, așa cum ne-am dat avizul pentru fiecare prefect care a fost numit, să fiu întrebat. Nici noi n-am fost întrebați, nici PSD-ul nu a fost întrebat. Probabil asta este și atitudinea aceea. Orașul ăsta, ca prefect, nu avem ce să-i reproșem nimic până acum celor care au lui Marco, nu? În conferințele noastre de presă, știți care a fost poziția noastră atunci când a mai fost o propunere și a rămas câteva luni de zile un prefect, da? Le știți foarte bine și dumneavoastră le-ați notat, după care le-ați editat și le-ați transmis mai departe. Poziția lor, eu cred că este una firească și îl repet pe colegul meu, pe Cătălin, e o relație instituțională și nu este obligatoriu să ai o relație alta, personală, ca instituție, atât primarul cât și prefectul sau președintele Consiliului Județean, instituțional discută orice cu prefectul și prefectul la rândul lui poate să discute orice, ca și cu noi, cu cabinetele. E adevărat că nu mi se pare corect o chestie să primești un SMS de la cineva să te prezinți la un eveniment. Nu plecam. V-ați fi dus dacă ați fi fost în Brăila? Nu plecam, pentru că nu putem pleca. Nu, dar dacă ați fi fost în Brăila, dacă primeam anunțat cu SMS-ul, v-ați dus? Nu. Cu SMS-ul, cum mă duc? La nicio întâlnire.